Asta și bine în episod, eu sunt Sabi Docan și astăzi continuăm episodul de data trecută unde am întrebat AI-ul despre chestii din calisthenics, să vedem dacă ne poate antrena sau nu. Astăzi o întrebăm despre chestii din fitness în general. Și anume despre, nu știu, cum să avem un corp de plajă și așa mai departe, cum să slăbim, cum să facem un biceps mare, chestii basic și așa mai departe. Dar am mărit miza de data asta, întrebăm 3 AI-uri, ChatGPT, Gemini și Grok, dacă am pronunțat corect, nu mai contează. Pentru cei care nu mă știți, eu sunt Sami Docan, fac calisthenics și asta e un canal cu content despre calisthenics pentru că mulți ați venit acum. Bun, începem cu ChatGPT, am zis să începem cel mai corect cu ChatGPT și să vedem așa. În cât timp pot avea un corp de vară dacă am 20 de kilograme în plus, să zicem, da? Să vedem dacă dă ceva realist, dacă știe de deficit caloric, dacă ne bagă vrăjele de alea acum că trebuie să mâncăm nu știu ce. Avem așa, calculația de bază 0,51 kg pe săptămână, prin deficit caloric de 500-1000 de calorii pe zi. 1 kg maxim pe săptămână se referă la 4 kg pe lună. Poate fi destul de puțin, realistic vorbind, adică 4 kg pe lună, dacă ai de slăbit 20 de kg, 5 luni. Destul de mult, dar sănătos, bineînțeles, adică cu cât e mai puțin, eu zic că cu atât e mai ok, dar totul durează, 5-8 luni de muncă constantă, dacă mergi mai lent, spre un an. Să muncești un an și să slăbești doar 20 de kg, mi se pare un pic cam puțin, dar nu contează. Puțin ca și slăbit, mult ca și timp. Mai rapid de atât, 2-3 kg pe săptămână înseamnă diete extreme. Nu știu ce să zic dacă e neapărat dietă extremă, cu 2 kg măcar pe săptămână pierdute, dar hai să vedem. Cum faci? Deficit caloric moderat, ok, deci ce de deficit? Proteină suficientă, antrenament de forță, sală calisthenics plus cardio, somn bun și răbdare. Bun. Hai să vedem în cât timp ne zice Gemini că facem asta. În cât timp pot avea un corp de vară dacă am 20 de kg în plus. Hai să vedem cât ne estimează el și cât zice el că slăbim pe săptămână în principiu. Așa. Ritmul sănătos de slăbire e 0,51 kg pe săptămână. Exact aceeași chestie. Hai să vedem. Deci este bine să slăbești lent și constant. Da? Deci ne zice și de ce e așa puțin, 0,51 kg până la 1 kg pe săptămână. Sustenabilitate și prevenirea problemelor de sănătate. Cum poți atinge? Și avem așa. Creează un deficit caloric moderat, tot așa 500-1000 de calorii, deci aceleași informații. Adoptă o alimentație echilibrată. Proteine slabe, ok, să vedem ce zicea asta de proteine. Proteină suficientă. Aici zicea doar să avem proteină suficientă, aici zice de proteine mai slabă. Pui, curcan, pește, ouă, lactate. Așa. Carbohidrați complexi, grăsimi sănătoase, fibre. Fii activ fizic, antrenament de forță exact acolo și exerciții de cardio. Hidratează-te și fii consecvent. Nu spune de somn. Asta e o observație destul de bună. Nu ne spune absolut nimic de somn, ne spune despre antrenament, de hidratare și așa mai departe. Dar noi știm că somnul e foarte important, bineînțeles. Dar asta vreau să facem diferențele despre cum ne recomandă fiecare. Și acum hai să vedem și Grok ce zice. Ok, haideți să vedem. Ritmul sănătos, același ritm sănătos de 0,51 kg pe săptămână pentru a fi sustenabil și sănătos, ok. A dura între 20 și 40 de săptămâni, împărțim la 4 și avem până la 10 luni, ok. Ceea ce e destul de rentabil, acum să zicem, depinde de fiecare, că nici nu are sens să slăbești foarte mult. Așa, avem așa, deficit 500-1000 de calorii pe zi, exact la fel. Factorii care influențează dieta, exerciții fizice, metabolism, consistență. Corp de vară, mai mult decât slăbire, așa, estimare, tonifiere, total aproximativ 7-14 luni. Așa că cu ajutorul lui chiar ne trebuie răbdare multă. Adică trebuie să începi cu primăvara de dinainte de vara următoare ca să ai un corp bun dacă ai 20 de kg în plus. Așa. Și da, ok, fii răbdător, consultă un specialist, nu ne spune despre dieta aici și despre proteine și așa mai departe. Bun, apoi am zis că hai să luăm pe lângă asta de dietă și de slăbit, care interesează pe foarte multă lume, când vine vorba să punem mușchi și hai să zicem grupa musculară cea mai adorată poate de unii e bicepsul. Mai e și pieptul, spatele și așa mai departe, dar bicepsul. Cum putem face biceps mare, da? Cum să zicem?
Haideți să vedem ce ne zice. Deci, antrenament progresiv, volum suficient, nutriție, recuperare, în cât timp, primele 2-3 luni vezi deja cu pompare mai bună, 6 luni diferență e clară în oglindă și într-un an bicepsul poate fi cu câțiva centimetri mai mare. 2-4 cm real dacă te antrenezi și mănânci corect. Deci dacă, de exemplu, stăm slab pe biceps sau acum ne apucăm, într-un an de zile el ne zice că avem deja un biceps sănătos. Da? Ca și exerciții, tracțiuni supinate, biceps curl, hammer și negative land la tracțiuni. Niște exerciții ok, volum suficient, ne duce în zona de volum, adică 10-15 seturi, 8-12 repetări. Chestii care o găsești pe net dacă cauți, adică între 8 și 12 repetări pentru masă musculară, peste 12 e vorba de anduranță. Așa, nutriție 1,6-2 grame pe kilogram corp, exact ce găsești pe net de obicei, dormit 7-9 ore, ok. Hai să vedem ce ne zice Gemini despre așa ceva. Ok, cum să antrenezi corect biceps? Și avem așa, flexii cu gantele, flexii ciocan, ok, flexii cu bară Z, flexii concentrate, adică nimic legat de calisthenics, de tracțiuni, hai să zicem așa, fără tracțiuni. Sfaturi esențiale, tehnică corectă, progresie treptată, frecvența antrenamentelor. Hai să vedem frecvența antrenamentelor de 2-3 ori pe săptămână. Ceea ce da, cam de 3 ori pe săptămână antrenezi când vrei să crești o vârfă musculară sau chiar și în calisthenics un skill, cam acolo trebuie să mergi. Cât timp durează să crești biceps și păi să vedem genetică, alimentație, nivelul de experiență. În principiu luăm ca fiind începător, da? În general, o creștere vizibilă a masei musculare poate apărea după câteva luni de antrenament consistent. Pentru a obține o masă musculară considerabilă, progresul poate dura mai mult de un an, necesitând dedicare. Adică tot cam pe acolo ce zicea și ChatGPT, să zice, să referă mai mult pe termen lung decât primul. Câteva exemple, antrenamente cu gantele, antrenamente la sală. Dar toate sunt flexii, adică nu, Gemini îți dă ca și exerciții pentru biceps doar flexii. De început, tu dacă e cel logic o să-ți dea și alte exerciții, dar pe început dă doar flexii, fără partea de tracțiuni, fără nimic de altă zonă. Toate sunt flexii, cu cablu și cu gantela. Bun, hai să vedem ce zice și Grok despre partea de biceps. Așa, pentru a dezvolta bicepsul și bine definit, trebuie să combine antrenamente de forță, o dietă și odihnă. Clasic ca toți ceilalți. Avem antrenament pentru biceps mare, toate flexii și la final avem și partea de tracțiuni cu priză supinată. Ceea ce e absolut perfect. Frecvență, 2-3 ori pe săptămână, total ok. Volum, 3-4 exerciții, 3-4 seturi, la câte 8-12 repetări. Din nou, 8-12 repetări, asta găsiți pe internet absolut oriunde, când vine vorba de a pune masă musculară. 8-12 repetări, cam la intervalul. Puteți face și mai mult și mai puțin, asta nu e o problemă, dar cam pe acolo să învățe ideea. Progresie și tehnică. Progresie, crești treptat greutățile sau numărul, ok. Antrenamente complementare, lucrează și tricepsul, include exerciții compuse. Uite, primul care spune de exerciții compuse, Grok. Și e un lucru foarte bun, adică să aduci bicepsul și în alte exerciții, ca după să lucrezi și izolat, bineînțeles. Doar carbohidrați, grăsimi sănătoase, surplus, hidratare. Odihnă și recuperare, 7-9 ore, zile de odihnă, da? Să evităm antrenamentul. Din nou, nu cred că am văzut la acela, zicea doar de odihnă să fie orele destule. Așa, în cât timp? Hai să vedem exact. Deci, o creștere a bicepsului în 2-3 luni, cu 1,2 cm, ok. Biceps mare, 6-12 luni, așteaptă-te la 6-12 luni. Ceea ce seamănă și cu ceilalți, dar și ceva foarte realist. Adică gândiți-vă, dacă antrenați de 2-3 ori pe săptămână bicepsul, timp de un an de zile, și să nu folosiți unele tehnici corect, da, de a pune masă musculară 8-12 repetări, faceți 15 repetări să zicem, faceți 6 repetări. Într-un an de zile cu 2-3 antrenamente pe săptămână n-ai cum să nu crești la biceps, mai ales dacă ești mai începător. Aici ne dă și un plan pe 6 luni, 1, 3, 4, 6 și după 6 luni, dacă ai făcut consecvent, trebuie să fie mare și tonifiat, pentru rezultate mai impresionante. Continuă încă 6 luni. Ok, deci practic ne spune că primele 6 luni este de intrare în ritm, ca să zic cel așa, și de a-ți forma o structură a bicepsului, ca după să poți să continui cu un program și deja să te descurci. Sfaturi suplimentare, măsoară progresul, supraantrenament, consultă un antrenor și suplimente opțional, proteina din zer sau creatina pot ajuta.
dar nu sunt esențiale. Ok, și asta e o chestie, nu știu să fi spus la celălalt de suplimente, chiar deloc. Acum, dacă vreți să-i comparați, puteți să o faceți. Mie ăsta mi s-a părut cel mai ok loc, sincer, dintre toți. Și Gemini e pe ultimul loc, ChatGPT undeva la mijloc. Dacă vreți să facem data viitoare cu alt subiect, tot pe tema asta fitness-ului, poate și ceva mai amuzant, depinde cum vreți, putem să facem, vreau să fac asta săptămânal, pentru că da, am rămas în pană de idei. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și ne auzim la următorul video. Ciao!